Psalmul 7. Doamne Dumnezeul meu, în Tine am nădăjduit. Mântuiește-mă de toți cei ce mă prigonesc și mă izbăvește, ca nu cumva să răpească sufletul meu ca un leu, nefiind Cel ce mântuiește, nici Cel ce izbăvește. Doamne Dumnezeul meu, de am făcut aceasta, de este nedreptate în mâinile mele, de am răsplătit celor ce mi-au rău cu rău, să cad deci gol de la vrăjmașii mei, să urmărească vrăjmașul sufletul meu și să-l prindă și să calce la pământ viața mea și slava mea în țărână să o așeze. Scoală-te, Doamne, în mânia Ta, înalță-te până la hotarele vrăjmașilor mei. Trezește-te, Doamne Dumnezeul meu, în porunca pe care ai dat-o, și adunare de popoare să te înconjoare și peste ea la înălțime te întoarce. Domnul va judeca pe popoare. Judecă-mă, Doamne, după dreptatea mea și după nerăutatea mea. Să se sfârșească răutatea păcătoșilor și îndreptează pe cel drept, cel ce cerci inimile și rărunchii, Dumnezeule drepte. Ajutorul meu este de la Dumnezeu, cel ce mântuiește pe cei drepți la inimă. Dumnezeu este judecător drept, tare și îndelung răbdător și nu se mânie în fiecare zi. De nu vă veți întoarce, sabia sa o va luci. Arcul său l-a încordat și l-a gătit. Și în el a gătit unelte de moarte. Săgețile sale pentru cei ce ard le-a lucrat. Iată, a poftit nedreptatea, a zămislit durerea și a născut fără de legea. Groapa a săpat și a adâncit-o și va cădea în groapa pe care a făcut-o. Durerea lui se va întoarce asupra capului lui și pe creștetul lui nedreptatea lui se va coborî. Lăuda voi pe Domnul după dreptatea lui și voi cânta în numele Domnului celui preanalt.